Din nou, bună ziua! Astăzi vom vorbi de tipuri de acțiune a dârlogilor. Și vorbim de dârlogul direct, care pleacă de la gura calului, de la zăbăluță, și se duce în fundul călărețului, continuând mai apoi până la linia cotului. Deci acesta este un dârlog direct care se continuă de la cotul călărețului până la zăbăluță. Dacă mâna se deschide, acesta este un dârlog de deschidere. Da? În general, ca ei tineri, se lucrează cu dârlogul de deschidere și o să vă arătăm într-o filmare cum acest ponei tânăr este condus de călăreț către obstacol. El încearcă să se eschiveze, să nu sară peste X, dar călărețul îl conduce cu acești dârlogi de deschidere. Da? Deci, dârlogul direct, dârlogul de deschidere și dârlogul contrar, care împinge către gâtul calului, dar mâna nu trebuie să treacă de ancoliură, să nu treacă peste gâtul calului, să nu treacă peste ancoliură. Da? El împinge ușor aici pe gâtul calului. Este un dârlog contrar care împinge calul din partea stângă, eventual către partea dreaptă, și invers, din partea dreaptă către partea stângă. În cazul ăsta se folosește dârlogul contrar și mâna cealaltă se deschide un pic, formând un dârlog de deschidere. Da? Despre chestiile astea mai târziu. Vă mulțumesc!